bibanul, edita mai bibanul. Frumos. Bibanașul. Să-i eliberăm pe toți. Pe mal, frățică. Bună ziua, dragi prieteni! Astăzi suntem la un pescuit frumos, cu soare. Eu m-am instalat, dar GoPro-ul nu l-am luat. Mă gândeam că să văd, să încerc. Și dau și intră imediat un biban. Spun eu că destul de frumos el. Că-și vă arăt ce vouă. Biban frumos. Să pun așa. Uita. Cred că încearcă să muște. Uite, coști. Care e rezultatul? Nu am ăsta peștele. Peste 10. Bibanul destul de frumos, aș spune eu. Dar se merită. Atât. Se merită așteptarea. Îți face plăcerea. Chiar e micuț, eu o să-i eliberez pe toți. La urmă îți vă arăt și eliberarea. Frumos. Ce pisică, nu știu. Bibanaș. Iată, dragii mei, bibanaș mic, el va fi eliberat, dar vedem ce putem prinde într-o jumătate de oră. E micuț, dar uitați, dragi prieteni, e micuț. Fix în coș l-am aruncat. Timpul e luat. E o plăcere să stai aici, chiar de nu prins. Minunat. Da, a venit și unul mai frumos. Deja ăsta e frumos și el. Uitați-l.
Cam asta a fost, dragi prieteni, partida de pescuit. Eu cred că a fost reușită. Deja seara vine. Degrabă o să nopteze. Așa că, iată, în direct. Uitați aici. Opa, este. Camera în mână. Este încă un caresel. Am vrut să ne surprindă așa că la sfârșit. Smicuț, dar îi plăcut. Asta bucură ochii. Așa. Îl prins la el. Puteți vă arăt cu ce am prins. Astăzi. Gata. Peștișorii. Cred că au mai fugit din ei, văd că am o gaură. Deci n-am știut. Stă de luat pește și mi-a rupt-o, cred că vreau unul mai mare. Da, au mai fugit din ei. Dar nu contează. Oricum îi eliberăm. Uitați, frumoși, scurați. Și bibanul. Bibanul e de mai bibanul. E frumos. Bibanașul. Să-i eliberăm pe toți. Mergem la apă. Să-i și eliberăm. Așa. Hai, fugi. Vedem. Plecat. Cred și ei dăm de aici. Ei cred că reușesc ei să fugă. Așa. Hai. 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 Plecați. Pe mal, frățică. Uite că unul aici stă. Hai. Plecat. Mersi pentru vizionare și până la noi întâlniri. Vă salut!